Salutare toată lumea, numele meu este Cătă și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca FIFA 2014 pe tabletă. Să dăm drumul. În sound-ul mai încet. Am început cu stângul. Trebuie să trecem și să dăm acum un gol frumos. Ha, apăratul. Și acum, nu. Frate, dar ăla trebuia să fie hands. Na, ce mai faci, mă, tu cu 3 jucători pe tine? Paca! Ei! Nu! Nu! Mă, cu cine am ce pase, bă? Deci chiar așa. Frumos, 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 și. Nu! Nu! Deci hai să jucăm. Pac. Nu suntem prea buni la jocul ăsta. Încercăm să filmăm și cu un episod din Minecraft. Și Doamne ajută. Uite așa, na. Ah! Bă, că s-a băgat în fața mea. Nu, și mergi. Nu ți-o ia ăla, nu ești atât de prost, ți-o ia ăla. Nici ăsta nu ești prost, ți-o ia. Bă, ce bară, bă, gol! Ce gol! Ce gol, frate! Deci uitați-vă și voi, nu se poate așa ceva. Deci dacă ratam pe aia... Deci uitați-vă și voi cum am dat-o acum. Deci să luăm... Acum nu prea mai are ce să facem mai. Gata, s-a terminat prima repriză, deci... Cam asta a fost tot pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Dacă v-ați abonat deja, sunteți frumoși și la revedere!